Mă bucur din nou să fiu în mijlocul dumneavoastră și zic ca Domnul să ne binecuvânteze pe toți. Amin. E un privilegiu și pentru mine să am colegii mei aproape de mine și zic ca Domnul să-i binecuvânteze. Amin. M-am bucurat să văd că Domnul i-a binecuvântat deja. M-am bucurat să văd că încă ei nici nu au ajuns aici și Domnul deja i-a binecuvântat. Amin. Slăvit să fie Domnul pentru toate astea. Amin. Și știu că dacă s-o i-a binecuvântat pe ei, i-a binecuvântat și pe noi. Slavă Domnului! Amen. Glorie Domnului! Mărit să fie Domnul în veci! Amen. Mă gândeam pe parcursul întregii săptămâni de ce om, de ce personaj al Scripturii să mă apropiu și să știți că e destul de dificil să te apropii de un personaj pentru că trebuie să te identifici cu acel personaj. Și lucrul ăsta mie mi-a plăcut foarte mult, cu toate că a fost un pic mai greu. Și m-am gândit, oare care om din Scriptură sau cu care m-aș putea de care m-aș putea apropia cel mai bine. Deși probabil în caracter, probabil am fi diferiți, dar când mă gândesc la omul acesta, într-adevăr mi-aduc aminte și de mine. Și numele lui este Matei. Am ales un pasaj din Scriptură în care se vorbește despre Matei, deși este singurul. Și zic ca Domnul să ne binecuvânteze în această seară, să putem să extragem câteva lucruri din viața lui care să ne ajute pe noi în viața din ziua de azi și prin vremea din ziua de astăzi. Aș vrea să ne ridicăm cu toți în picioare și să dăm citire cuvântul Domnului din Matei capitolul 9, de la versetul 9 până la 13 inclusiv. De acolo, Iisus a mers mai departe și a văzut pe un om numit Matei, șezând la vamă. Și a zis, vino după mine. Omul acesta s-a sculat și a mers după el. Pe când ședea Iisus la masă, în casă, iată că au venit o mulțime de vameși și păcătoși și au șezut la masă cu el și cu ucenicii lui. Fariseii au văzut lucrul acesta și au zis ucenicilor lui, pentru ce mănâncă învățătorul vostru cu vameșii și cu păcătoșii? Iisus i-a auzit și le-a zis, nu cei sănătoși au trebuință de doctor, ci cei bolnavi. Duceți-vă de învățați ce înseamnă milă voiesc, iar nu jertfă, căci n-am venit să chem la pocăință pe cei neprihăniți, ci pe cei păcătoși. Amin. Amin. Să plecăm capetele și să ne rugăm înaintea Domnului. Tată Ceresc, știm că Tu n-ai chemat, Domne, la pocăință pe cei neprihăniți. Și ne-ai chemat pe noi, cei păcătoși. Îți mulțumim, Doamne. Tată Ceresc, în seara asta, Doamne, te rog în toată inima să ne înveți ce înseamnă milă. Te-ai apropiat de oameni și ai adus milă, ai adus dragoste și mântuire. Mă rog ca în seara aceasta să ne deschizi inimile și ochii ca să ne îmbărbătezi și să ne dai puteri și puteri pentru tot restul vieții noastre, Doamne. Ne încredințăm viețile mâinile Tale, Doamne, și viața și toată familia noastră și biserica noastră și țara aceasta și de unde venim și toate le încredințăm în mâna Ta. Lucrează cum vrei Tu. Amin. Amin. Vă invit să ocupați locurile. Când mă gândeam la Matei și de ce ziceam că îmi place să mă gândesc la Matei, dacă ați observat, este singurul ucenic și probabil ultimul ales de către Domnul Iisus Hristos, dar este singurul ucenic care face parte, să spun așa, din pătura cea mai de jos a lui Israel, și anume vameș. Când te gândești la un vameș, nu știu care e categoria cea mai de jos astăzi, probabil un homeless, un om de pe stradă, ar fi fost cam la același nivel cu vameșul. Și m-am uitat în dicționarul, nu în dicționarul limbii române, că n-am găsit mare lucru, m-am uitat în dicționarul biblic și am găsit ceea ce se spune despre un vameș. Cuvântul telones, care este folosit de către apostolul Matei, înseamnă colector de impozite sau vămi. Și scrie acolo toată descrierea care am găsit-o și din mai multe părți am căutat să fac un rezumat la tot ceea ce înseamnă vameș. Oamenii aceștia luau impozite pe tot ce înseamnă
marfă intrată în țară și ieșită din țară. El era la un moment dat, în momentul în care îl cheamă Domnul Iisus Hristos, vedem și în Luca și în Marcu, era la țărm, era pe țărm. Atunci toate lucrurile se aduceau, tot importul venea de pe mare. Și omul acesta era, sau făcea parte din categoria aceasta a vameșilor, care fie hărțuiau oamenii pentru bani, fie îi jecmăneau. Și de ce erau priviți atât de rău de către iudei, era datorită faptului că ei, prin contactul lor cu neevrei, erau necurați. Asta era numărul unu. Pe al doilea rând, era faptul că în ziua de sabat, ei erau obligați să muncească. Pe lângă aceasta, erau oameni care nu respectau legea nici de un fel. Și lucrurile acestea, în ochii fariseilor și în ochii tuturor din Israel, i-a făcut să ajungă pe aceeași treaptă cu curvarii, cu curvele, cu păcătoșii, cu tot felul de păcate grele, cu oameni care săvârșesc păcate grele. Și mă gândeam, de ce mă aseamănă așa de mult cu omul acesta? Și am zis, Doamne, m-ai scos din mocirla păcatului și acum n-aș putea să vorbesc decât omul acesta pe care l-ai scos din același loc de unde m-ai scos pe mine. Și am slăvit să fie Domnul, că măcar e unul ca Matei, despre care aș putea să mă apropie așa de mult, pentru că parcă la un anumit nivel aș putea să simt ce a simțit el. Atunci când Domnul Iisus Hristos s-a apropiat de Matei și a spus, vino după mine, putea exista în mintea lui Matei, ok, sunt respinși de către toți liderii Ierusalimului, sunt respinși de către toți frații mei evrei, tot ceea ce am astăzi sunt vameșii care sunt ca și mine și păcătoșii care sunt la fel ca mine. Dacă mă duc cu Iisus, s-ar putea ca și ei să mă respingă și să nu mai am pe nimeni. Din cuvântul Domnului înțelegem că omul acesta s-a sculat și a mers după el imediat. Aș vrea în primul rând să vorbesc despre Matei, despre caracterul lui Matei, dar înainte de toate mă gândeam să mă uit ceea ce spune istoria, tradiția despre acest om al lui Dumnezeu. Am găsit o istorisire destul de, nici nu știu cum să o numesc, amuzantă, poate nici nu amuzantă, o legendă. Spune istoria bisericească de ortodoxă în tradiția ei că la un moment dat, după ce apostolul Matei a fost botezat cu Duhul Sfânt, după ce s-au petrecut evenimentele din Ierusalim, omul acesta a plecat undeva în Africa să misioneze. A ajuns într-un trib de oameni negri și a început să slujească lui Dumnezeu și a început să schimbe viețile oamenilor din jurul lui. La un moment dat, la unul dintre oamenii care era acolo, a fost ordinat în slujba episcopală de către acest apostol, apostolul Matei, deși încă nu era nicio organizație, totuși era el ca episcop și l-a numit, pe Platon l-a numit ca episcop, după care s-a retras undeva acest sfânt, sfântul apostol Matei, s-a retras undeva într-un munte ca să se roage pentru acest trib de negri care erau, după cum spunea această istorioară, canibali. La un moment dat, stând înaintea Domnului, s-a arătat Domnul Iisus Hristos, spune această tradiție, i-a dat un toiag și a spus, du toiagul acesta înaintea ușii bisericii, înfinge-l în pământ, va crește un pom fără egal la înălțime, cu roade extraordinar de bune, iar la rădăcinile lui, la poala pomului acestea, va crește un izvor, un izvor cu apă curată și dacă se vor spăla în ei, trupește și sufletește vor fi curați. Trupește se vor albi și sufletește toată patima cu mâncarea oamenilor și cu păcatele lor va fi ștearsă și se vor vindeca. A luat toiagul, acest apostol s-a coborât unde era biserica și se spune că pe drum soția și fiul unui ighenot, adică unui stăpân voievod a unui domnitor din zona aceea, în tribul acela, erau posedați de anumiți draci. Și spune că a venit la apostolul acesta și au spus în felul următor, ce ai cu noi? De ce vrei să ne izgunești? Ce vrei să ne faci răul acesta? Trecem mai departe, istoria spune că i-a certat, a ieșit duhurile, acești oameni s-au închinat înaintea apostolului Matei, a ajuns Matei în fața bisericii și a înfipt toiagul în fața ușii bisericii și s-a întâmplat exact cum spusese Domnul.
Mai departe spune că a venit bărbatul acestei femei și copil, igănotul, stăpânul, care a trimis la niște soldați de-a lui după Matei ca să-l aducă la el cu forță. Și în primul rând n-au putut, pentru că intrând în biserică acesta cânta și ăștia au fost în ochii, li s-au întunecat, au mers înapoi. În al doilea rând a trimis mai mulți soldați și se spune istoria că în momentul acela a ieșit apostolul Matei înaintea lor și o lumină a strălucit înaintea ochilor soldaților încât au căzut la pământ. Apostolul Matei a plecat și apoi după aceea soldații au plecat înapoi la igenot. Igenotul mânios a spus: de data aceasta mă voi duce eu. S-a dus el în persoană și când a ajuns acolo, a căzut cu fața înaintea apostolului Matei, a recunoscut că este un om al lui Dumnezeu și dintr-o dată a orbit și el. Istoria spune că abia apoi, de fapt, l-a recunoscut că este omul lui Dumnezeu, s-a rugat de el ca să-l vindece, l-a vindecat, l-a luat cu el acasă ca să-i dea o mâncare. Și pe drum se gândea tot acest igenot cum să-l nimicească. Această istorie oarecum cuprinde și toată viața lui Matei de slujire și de ascultarea Domnului și de credință a apostolului Matei. Apostolul Matei, la un moment dat, în apropierea casei igenotului, spune, l-a început să-l certe pentru gândurile lui necurate. Iar mai apoi, acest igenot, având în vedere faptul că a fost mustrat, certat, neconvenindu-i, l-a pironit undeva pe un rug, l-a legat picioarele, l-a legat de mâini, i-a turnat zmoală, niște vițe de vie uscată, spune istorioara, care arde foarte bine, și a dat foc. Ciudat că între timp ce focul ardea, lemnele se mistuiau, trupul lui Matei nu se mistuia. Probabil că aici a intervenit credința lui Matei. A doua oară, după ce s-a întâmplat toate lucrurile acestea, au stins focul. A doua oară, după câteva zile, igenotul a spus că a fost un vrăjitor. Mai apoi continuă istoria și spune că l-a pus din nou pe rug, a dus toți dumnezeii în fața rugului, a turnat mai mult petrol pe el, a pus mai multe vițe de vie și a început să aprindă focul. Apostolul Matei se ruga. Spune această istorioare că trupul lui Matei a rămas nevătămat. La un moment dat, toți dumnezeii turnați din aur au început să se topească. Toate lucrurile din jurul lor au început să se topească. Chiar și slujitorii igenotului au început să se mistuiască. Igenotul în momentul acela a fost chinuit, spune istoria aceasta, și a început să-l recunoască pe apostolul acesta ca apostol al adevăratului Dumnezeu. În momentul în care a recunoscut el că acesta este slujitorul adevăratului Dumnezeu, a încercat să stingă focul. Istoria spune că n-a putut, n-a reușit. Sfântul apostol Matei se ruga și la un moment dat spune că și-a încredințat sufletul în mâna lui Dumnezeu. După ce s-a stins focul, trupul lui nevătămat, spune această istorioară, l-au luat și au vrut să-l pună într-un sicriu. După ce l-au pus în sicriu, igenotului a venit o idee și o îndoială totodată. A spus să punem trupul lui Matei nevătămat într-un sicriu de plumb și să-l aruncăm pe mare. Dacă Dumnezeul care l-a salvat de foc îl scapă și de mare, deja deși murise acest apostol, se va întoarce la noi, atunci adevăratul Dumnezeu este Dumnezeul lui Matei. Se spune că l-au aruncat pe mare, într-un sarcofag de plumb, și acest sfânt, acest apostol Matei, s-a arătat în vis episcopului Platon și a spus: mâine, la ora cutare, pe țărmul cutare, să strângi toată cetatea, că acolo ne vom întâlni. Zis și făcut, s-a întâmplat toate lucrurile acestea. Platon, episcopul Platon a întors toată cetatea, s-au dus la țărm, s-a întâmplat să vadă acolo sicriul cu apostolul Matei. Momentul acesta a fost crucial în viața unui stăpân, în viața igenotului. Nu ni se dă un nume. Din momentul acela, spune istoria aceasta, tradiția, că igenotul a hotărât să se boteze. În momentul botezului, spune tot istoria aceasta, când episcopul Platon l-a băgat în apă, de fapt înainte, el vroia să-i pună numele Flavian. Și din cer s-a auzit un glas care spunea: nu va fi Flavian, ci va fi Matei.
Și toată istorioara aceasta spune în felul următor. L-a fost botezat, s-a ridicat, nu se mai chema, nu știu ce nume avea, dar nu îi se mai zicea Ighenot, ci se spunea Matei. Omul acesta a început să slujească și a început să umble în faptele lui Matei. Ceea ce a făcut să se schimbe toată regiunea. Istorioara aceasta este frumoasă, foarte frumoasă. Chiar m-am mirat, am zis, păi, e foarte frumoasă, dar nu pot să cred că Matei, apostolul Matei, din istorioara aceasta reiese că apostolul Matei n-a simțit nicio durere, nici în foc, nici în nimica. Lucrul acesta nu este adevărat, dragii mei. Știți ce este adevărat? Este adevărat că Matei a suferit pentru Hristos. Este adevărat că Matei și-a dat viața pentru Hristos. Este adevărat că nu există slujire fără, sau sacrificiu fără ca să te coste ceva. Apostolul Pavel ne spune prin ce a trecut el, prin persecuțiile lui. Despre apostolul Petru, tot istoria consemnează că a fost și el asuprit. Despre toți oamenii în Scripturi spune istoria și documentele lăsate de către mai mari vremurilor, că toți au fost persecutați, toți au trăit vremuri de necaz, vremuri grele. Și apostolul acesta lui Matei și-a dăruit viața în mâna lui Hristos, care a însemnat o viață de calvar, o viață care trece pe la cruce, o viață care după cruce trece prin patim, prin durere, prin pătimire, nu prin patim. Și probabil că Dumnezeu a păstrat și pentru noi o vreme grea, o vreme de încercare, o vreme prin care biserica, deși se vehiculează în ziua de astăzi, că va urma un necaz mare peste România, peste Europa, peste întreaga lume, s-ar putea ca Dumnezeu într-adevăr să lase un necaz. Știți de ce? Pentru că necazul întotdeauna o da naștere la martiri și vremea liberă o da totdeauna naștere la credință falsă. Și nouă ne place foarte mult să auzim că toate lucrurile merg bine, că tot timpul trăim într-o viață prosperă. Și când auzim de chin, când auzim de durere, parcă nu ne mai place. Atunci când auzim despre Siria și despre veștile care vin din Siria, despre toată zona musulmană, despre ceea ce se întâmplă cu atentatele în Europa, parcă ni se înfioară sufletul. Parcă atunci când auzim ne gândim oare unde suntem în siguranță. Și vedeți, din zi în zi, totdeauna ne gândim la siguranță. Stăteam odată înaintea Domnului foarte mâhnit de ceea ce se întâmplă. Cred că era undeva anul trecut, dacă bine mi-amintesc, înainte sau cum au intrat musulmanii în Europa, am avut o mâhnire în inimă. Și am spus, Doamne, ce se întâmplă cu țara noastră? Ce se întâmplă cu continentul nostru? Mie nu-mi place. Aveam gânduri de mânie împotriva lor. Și la un moment dat, Domnul Iisus Hristos, eram la faianță, pusesem o baie, cred că în două zile, așa nu mi s-a mai întâmplat niciodată, eram consumat, numai din datorită gândului acesta. Tocmai ce zicea la început fratele Călin, un gând e destul și de acolo ți-e gata căderea dacă l-ai luat. Stăteam înaintea Domnului și Domnul a spus așa, adu-ți aminte de Pavel. Și mi-a adus aminte de lista lungă înșiruită de apostolul Pavel prin bătăi, prin înșiruiri, prin împroșcări cu pietre în mare. După aia m-a dus Domnul mai departe, prin istorie despre Petru. După aia m-a dus însuși la Domnul Iisus Hristos și m-a întrebat la urmă așa, mai vrei să mă slujești? Mai vrei să mă slujești? Am ezitat. Matei nu a ezitat. Am ezitat, Domnule, și la un moment dat a spus, Domnule, Tu ai dreptate. Voi renunța. Când am ajuns seara acasă, toată povara mi-a fost luată de pe inimă. M-am dus să fac un duș. Și când am făcut dușul și am pornit jetul de apă, ca o prorocie o sunat în mintea mea câteva cuvinte. Că până după ce am spus Domnului că accept, a spus Domnul așa în inima mea, a spus, atunci, așa cum curge apa asta pe tine, vă curge sângele. Nu cred că a fost o închipuire de-a mea. Nu cred că a fost nimica. Am auzit un glas cutremurător. Am și oprit apa la un moment dat. Și am stat înainte Domnului și am spus, Doamne, dacă asta e voia Ta, știi ce?
Să fie. S-ar putea ca să urmeze vremuri grele în viața noastră. Învățăm de la Matei ce? Acceptă fără să eziți. Luca ne spune în capitolul 5 despre această întâmplare cu chemarea lui Matei. Spune felul următor, capitolul 5, versetul 27. După aceea Iisus a ieșit afară și a văzut un vameș numit Levi, șezând la vamă. Și a zis, vino după mine, un lucru important de reținut. Spune, vameșul a lăsat ce? A lăsat totul. S-a sculat și a mers după el. Primul lucru pe care îl face apostolul Matei, evanghelistul Marcu și evanghelistul Luca, atunci când se uită la Matei, îl numesc așa, Levi. Levi, dacă ține bine minte din cartea Genesa, înseamnă alipire. Până în ziua în care Domnul Iisus Hristos s-a apropiat de el, numele lui era Levi. Alipire, era alipit de bani. Era un om a cărui viață era alipită de bani. Era un om cu de stare bună. Dar în momentul în care Domnul Iisus Hristos se apropie de el, identitatea lui se schimbă și Matei e consemnat un om numit Matei. Matei înseamnă darul lui Dumnezeu. Și din momentul acela, apostolul Matei devine într-adevăr un dar al lui Dumnezeu, atât pentru vremea de atunci, cât și pentru până acum 21 de secole. Și zic, slăvit să fie Domnul, că pentru un vameș, dintr-un vameș Dumnezeu a făcut un dar pentru omenire. Dacă dintr-un vameș a făcut Dumnezeu un om deosebit, cu cât mai mult poate să facă din tine? Cu cât mai mult poate să facă dintr-un om școlit? Cu cât mai mult poate să facă dintr-un om care muncește corect, dintr-un om care lucrează pe șantier? Dumnezeu poate să facă un om de frunte. Da, se zicea data trecută că nu suntem într-o competiție. Dar să știți că nu e o competiție atunci când te lupți să faci fapte bune. Nu este o competiție atunci când cauți să iubești. Spune Apostolul Pavel în Galateni 5 că împotriva acestora nu este lege. Adică împotriva cui? Împotriva roadei Duhului Sfânt. În aia, dragii mei, să ne întrecem. Să iubim cât mai mult. Să facem fapte cât mai bune. Să răbdăm cât mai mult. Să ne împotrivim firii pământești prin autocontrol, să o facem și mai mult. Domnul să ne ajute la asta. Slăvit să fie Domnul. Un al doilea lucru pe care îl face apostolul Matei, renunțarea la sine sau lepădarea de sine. Pe el nu-l interesează că a avut bani până atunci. Spune, el nu spune lucrul acesta, spune că, dacă ne uităm, pe când ședea Iisus la masă în versetul 10 din Matei, spune că a în casă, nu spune în tăcui casă, iată că au venit o mulțime de vameși. Din smerenia lui, apostolul Matei nu a spus mai mult. Dar să vedeți ce spune Luca despre acest eveniment. Capitolul 5. Spune în felul următor. Levi, adică Matei, a făcut un ospăț mare la el acasă. Un ospăț mare la el acasă. Și o mulțime de vameși și alți oaspeți se ședeau la masă cu ei. Omul acesta renunță la toți. Mulți comentatori ai Scripturii spun în felul următor. Atunci când s-a întâmplat ca Matei să dea o cinste la el acasă, de fapt a fost un banchet a cărui temă a fost aceea. Adio lume! Mă duc după Hristos! La care apostolul Matei și-a invitat pe prietenii lui. Pe cine? Pe vameș. De ce? Pentru că Iisus era acolo. Și el avea credința de care se amintea prin fratele Michael. Avea credința că și alți oameni ca el se va întoarce. Se vor întoarce. M-am mirat de ce apostolul acesta, spun după cuvintele Scripturii, n-a ezitat deloc. Unii comentatori spun că până ce Iisus Hristos a venit la Matei, inima lui deja era convinsă. Fiind la vamă, se vehiculau toate informațiile. Nici nu a trebuit să-L vadă pe Hristos. Și el era convins. Și Domnul spune ferice de cei ce n-au văzut, ce au crezut. Și astăzi, ferice de noi, dacă credem. Eu am credința că noi toți credem în Hristos. Eu am credința că nu doar credem, ci și îl slujim. Și îl și ascultăm. Domnul să ne ajute la asta. Un alt lucru, și mă voi scurta.
Atunci când Matei renunță la lume, și aici mulți suntem în postura asta, renunțăm la lume, dar uităm să-L chemăm pe Hristos în viață. Matei renunță cu totul la lume, lasă tot după ceea ce spune Luca și îl cheamă pe Iisus în viață. Există o poezie de Costache Ioanid, la care la un moment dat spune în felul următor, când la ușă cu păcate Domnul Iisus Hristos bate și la un moment dat spune proprietarul casei, intră, schimbă totul cum îți place, fă ce vrei, dar nu mai pleci, schimbă totul cum îți place. Apostolul Matei, în momentul în care renunță la lume, îl invită pe Hristos în viață. Știți care e diferența între Matei și tânărul bogat? Au avut aceeași parte de invitație. Amândoi au avut parte de aceeași invitație. Singura diferență dintre ei doi a fost că unul a acceptat, a putut să accepte în ciuda faptului că avea bani, și celălalt nu. Cred că dacă și apostolul Matei ezita, invitația aceasta se risipea. Dar iată un om care a știut să valorifice bine invitația Domnului Iisus Hristos. Pe o parte era invitația și pe de altă parte era viața lui. Foarte bogat. Să știți că toate bogățiile s-au ridicat în sus pentru prețul nespus de mare pe care i-l-a dat Hristos. Un alt lucru se smerește. Un om, mi-a plăcut foarte mult, voi aminti despre lucrul acesta la urmă. Se mai lasă apărat. Chipul unui vameș din primul secol, care trebuia să se impună, avea un aspect fizic impunător. Nu puteai să mergi la vamă numai dacă nu erai mai marele vameșilor, cum este Zacheu, mic de statură, de s-a urcat în copac, care le dădea porunci la toți, dar atunci când erai vameș, trebuia să fii mare, din punct de vedere fizic. Trebuia să fii tare, trebuia să fii impunător. Dacă cineva nu îți dădea bani, nu îți dădea zeciuiala, nu îți dădea taxele, să-l întorci pe dos. Și îmi place de Matei, că un om atât de mare, îl vedem în toate Evanghelia noastră cu un cuvânt. Și atunci când vin farisei și își întreabă ucenicii, Matei era în mijlocul ei, pentru ce vine, pentru ce stă la masă învățătorul vostru cu vameșii și păcătoșii? Și el se includea într-unul dintre vameși. Nu și-a luat apărarea. Și l-a lăsat pe Hristos să ia apărarea. Știți ce este ciudat în viața noastră? Atunci când ne auzim că suntem vorbiți de rei, sărim în sus. Atunci când auzim că se vorbește despre noi de rău sau de bine, una, două, ce ai spus? Vreau să fiu și eu în temă. Atunci când ești acuzat pe drept sau pe nedrept, Matei era acuzat pe drept, pentru că însuși învățătorii, rabinii iudaici, atunci când își învățau școlarii la școală, le spuneau să n-aveți voie să stați la aceeași masă cu cine? Cu păgânii, cu neamurile și cu vameșii. Și iată că învățătorul vostru, cu alte cuvinte, îi certa pe ucenici. Și spune, v-ați ales și voi un învățător care stă la masă cu vașmii și păcătoși. Și Iisus, înțelept, și ucenicii, de asemenea. Ucenicii s-au lăsat protejați, apărați. Și Iisus i-a apărat. Știți ce se întâmplă astăzi? Mii, sute de mii de creștini în Siria s-au lăsat apărați. Știți cum s-au lăsat apărați? Cu capul pe butuc. Știți cum nu ne lăsăm apărați? Cu bani în buzunar. Diferență, nu? Să ne ajute Hristos să ne putem lăsa apărați de El. Fericiți de voi, spune Iisus Hristos, atunci când sunteți vorbiți pe nedrept. Când faptele voastre mărturisesc de voi altceva decât cei răi vorbesc despre voi. Mă apropii de încheiere. Ăsta e Matei, un om care evanghelizează din umbră. Un om diferit. Uitați ce spuneau
ce spun oamenii, cercetătorii, scripturii. Spune, este foarte posibil să nu fi vorbit foarte, să fi fost foarte vorbăreț. Nicăieri în cele patru evanghelii nu este consemnat vreun lucru spus de el. În această privință, el se aseamnă cu alți doi ucenici. Și acolo după aia îi spune numele. Și apoi Petru a vorbit, Andrei și majoritatea ucenicilor au vorbit. Însă de pe buzele lui Matei nu s-a auzit niciun cuvânt. Cu atât mai deplin strălucește lumina lui în Evanghelia lui glorioasă. William Erickson spune lucrul acesta. Un alt lucru pe care l-am găsit. Doi oameni care au spus despre această carte. Spune că această carte este cea mai importantă carte din lume. Edward Goodspeed spune că este o carte plină de succes. Care a fost cea mai de succes carte de vreodată. Un apostol, un om al lui Dumnezeu, care a evangelizat mai mult prin ceea ce a fost el. Lui Nisu, el nu a fost un personaj la fel ca Petru, care la fiecare întâmplare a sărit în sus. Nu a fost un personaj ca Pavel, un teolog care să spună da și nu. El nu a fost Ioan, care să spună foarte mult despre dragoste. Nu. El a fost omul care i-a păsat de întregul popor. A mers la evrei și a spus, el este acela despre care a fost scris. Iisus Hristos, da, voi nu vă întoarceți. Și apoi spune ce spune Domnul Iisus Hristos. Vai de tine, Capernaume, vai de tine și vai de tine. Și apoi după aia vorbește despre cele cinci fecioare, despre zece, dar cinci, așa și cinci altfel. Și astfel dă șansa și celor care nu erau tăiați împrejur și spune, pentru voi Hristos a murit. Un om care în Biblie nu spune niciun cuvânt, nici consemnat despre el. Este cel care scrie cel mai mult cuvintele lui Hristos. Dacă vă uitați pe paginile Sfintelor Scripturi, cu roșu vedeți cele mai multe pagini la Matei. Un om care s-a smerit. Un om care nu a vorbit mult. Un om care a făcut mult. Ce putem să învățăm de la Matei azi? Acceptă fără ezitare planul lui Dumnezeu. Renunță la tine. Renunță, leapădă-te de tine. Cheamă-L pe Iisus în casa ta, în viața ta, în familia ta. Smerește-te. Și lasă-te apărat. Tu fă voia Tatălui și lasă-te apărat. Iisus Hristos, când a fost pe cruce, spune, Tată, îmi încredințez mâinile, viața în mâinile tale. Și s-a lăsat apărat de Tatăl. Tu astăzi, care e viața ta? Unde te situezi tu astăzi? Ai renunțat la tine? Renunți la tine? Continui să renunți la tine? Îl ai pe Iisus în casa ta? Îl chem pe Iisus în fiecare dimineață în viața ta? Nu că ar fi neapărat o mare nevoie să-L chem pe Hristos, că El e acolo lângă tine. Dar e altfel atunci când spui, Doamne, hai cu mine la lucru. Doamne, vine cu mine la pauză. Doamne, vine cu mine acasă. Doamne, stai cu mine la masă și acasă. Doamne, hai să stăm de vorbă. Smerește-te. Și să ne smerim. Și să mă smeresc și eu. Și să ne lăsăm aspărați. Și la fel ca Matei. Chiar dacă nu reușim prin vorbe, chiar dacă nu suntem toți chemați să vorbim în public, putem fi omul acela care stă în spărtură, putem fi omul acela prin care Domnul se mai își manifestă puterea prin fapte și în urmă, după cum se spune despre Matei, 21 de secole până acum în care cartea aceasta a schimbat oameni, poate Domnul are în plan să scrie o carte și despre tine. Care să rămână aici, să schimbe vieți. Domnul să ne ajute și să ne binecuvânteze. Amin. Amin.